de păcat fiind zdrobit. Astăzi poți găsi alin pentru rănile ce porți, vindecare pentru viața ta. Din orașul ceresc, de pe tronul divin, mielul sfânt a venit jos pe pământ. De blestem m-a salvat, sunt iertat și eliberat. Acum nu mai sunt condamnat. Te-ai îndepărtat de El, de Iisus divinul miel, dar El nu te-a părăsit, pentru tine a fost jertfit. Este timpul să-L primești, viața să îți curățești, inima Lui să-i o dăruiești. Din orașul